Măi, Moș Crăciun, hai să ne înțelegem. Dacă vrei, caută-mă. Eu anul ăsta nu te caut nici de-a naibii. Sunt femeie și am și eu mândria mea. Deci sunt greu de găsit și greu de mulțumit. Așa că te rog, fii bărbat și caută-mă tu. Și ai grijă cu ce cadou vii. Anul ăsta vreau să mă impresionezi. Că de dezamăgit se ocupă deja restul bărbaților. Tu demonstrează-mi că ești bărbat și găsește-mă. Baftă, multă baftă, Moș Crăciun!